Pe unde sunteți? Autor Camelia Boț. Liniște. Pe unde ești? Pe unde hoinărești? Ai uitat de sufletul meu ce te strigă mereu? Peste zi, peste noapte, te caut printre șoapte, dar tu nu mă cunoști, nu vrei să-mi vorbești. Ai Eve, te strig, răgușesc și-n dor mă prăbușesc. Bucurie, pe unde ești? Pe unde rătăcești? Ai uitat să-mi aștergi flori pictate în mii de culori. Te caut, te aștept în prag, fiindcă mi-ești tare drag, dar tu nu mă cunoști, nu vrei să-mi doinești. În zadar te strig, te chem și-n dorul tău ai Evea gem. Iubire, pe unde ești? Pe unde zăbovești? Ai uitat că în lume e greu, iar eu plâng mereu, căutându-te în fiecare om ce nu dă roadele unui pom. Dar tu nu mă cunoști, nu vrei să mă iubești. Aieve, te strig, te aștept, dar tu treci, nu mă accepți.